Proiectul în valoare de 20 de milioane de lei permite autorităților locale din Bujoreni să modernizeze aproximativ 20 de kilometri de drumuri de interes local. Este un proiect mult așteptat de cetățenii din Bujoreni, cărora le-am promis în campania electorală că nu îi voi dezamăgi. Infrastructura rutieră reprezintă o prioritate majoră pentru mine, alături de toate utilitățile care contribuie la îmbunătățirea vieții în comunitatea noastră. Le vom duce la capăt pe toate. Acest proiect nu este singular. Împreună cu echipa din primărie Bujoreni și pe această cale mulțumesc fiecărui coleg în parte. Am depus un alt proiect pentru asfaltarea drumurilor de interes local, care va fi și el finanțat prin fonduri europene și implementat în acest mandat. Voi reveni cu detalii la momentul oportun, a declarat primarul Gheorghe Gângu după semnarea contractului. Toate proiectele de infrastructură vor începe după finalizarea rețelei de gaze, adică din anul 2025.